Pamela Anderson. Messi, fă o poză să mor tu. Messi, fă o poză. Și eu de aici, așa. Bă, stați, Unde că tu faci aparatul? Hai, ridicăm piciorul, bă. Dic aici, bă, dic volanții. Hai încă Da, să piciorul. Bă, gavea și pula în gură, tăceți, am. Că vă filmez aici, am pe YouTube. Ia! Ia! Adresează cameramanul! Prietenii, ne filmează! Scoați-ți plasma din el! Unde e aia? Unde? Ia! Chezo. Ia. Dai mânca mie pula. Și ce dau, remi suje, l-ai pe fracă. Fracă ta. Ia, că nu poate prinde. Eu te prind, eu furt. Nu mă te reghez, au de țiu femeie. Cadou Nu, gata,